revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbour, iar astăzi avem un subiect extrem de delicat, dar totuși foarte important. Vorbim despre incestul narcisicului. Se spune foarte mult în literatura de specialitate despre incest în ceea ce privește narcisicul și foarte multe dintre persoanele din viața de zi cu zi care sunt în relație cu narcisicul observă acest incest, doar că este atât de șocant și de frapant încât le este extrem de greu până și să-l creadă, dar rămite să mai și vorbească despre asta. Și totuși este cât se poate de real. De multe ori am fost întrebată ce înseamnă incestul narcisicului, de ce narcisicul ajunge să aibă relații sexuale cu copiii lui, cu membrii ai familiei directe, ce se întâmplă de fapt, de ce din toată lumea asta care există, incestul se întâmplă. Pentru că dacă ești femeie și ești căsătorită cu un narcisic și observi că soțul tău îți pipăie copilul, fată, e greu să accepti acest lucru, este dureros, șocant, nu vrei să știi că se întâmplă asta și totuși se întâmplă. Ei bine, narcisicul este incestual și este incestual în două forme, fizic, sexual și emoțional. O să spuneți, ce e aia incest emoțional? Sunt convinsă că aveți o idee despre ce înseamnă, dar astăzi voi explica mai mult despre această dinamică. Pentru că, deși de cele mai multe ori incestul sexual este cumva mai ușor de acceptat, incestul emoțional este mult, mult mai frecvent și mult mai ignorat. Incestul în sine presupune o relație inadecvată de apropiere din punct de vedere romantic cu o rudă de gradul întâi, cu un copil, cu un frate, o soră, o verișoară, un verișor, gradele de rudenie primare. Desigur, cel mai devastator este la nivel de copii, părinte-copil. Însă, dinamica este aceeași și când sunt frate și soră și când sunt verișori. Deși sunt un pic mai departe, să spun așa, au aceeași conotație, același impact, același dinamism per total. Narcisicul, după cum bine știți, are ideile de grandoare. El este unic, extraordinar. Este lipsit de empatie. Ca atare, toți ceilalți din jurul lui sunt obiecte de folosit. Un copil al său este dulce, drăguț și mai mult decât atât îi poartă programarea genetică. Și mai mult decât atât, ca un obiect vorbitor și mișcător care îi produce plăcere și mai ales validare privind supremația, totalitarismul, dominarea, pentru că un copil este submisiv, este drăguț, este afectuos, este vesel și sincer. Poate deveni și interesant din punct de vedere sexual pentru narcisic. Știu, sună bolnav și urât, rău. Este imoral cu siguranță. Nimic din ceea ce o să vă spun eu astăzi nu este o
justificare sau o modalitate de a accepta ingestul sub nicio formă. Explic numai de ce se produce, de ce există. Pentru că în mintea tuturor victimelor incestului se ridică această întrebare. De ce? De ce părintele meu m-a abuzat? De ce soțul meu și-a abuzat copilul nostru? De ce fratele și-a abuzat sora, copiii mei între ei? Nu este vorba despre o joacă. Nu este vorba despre o nesăbuință. Nu s-a gândit la asta, a fost o greșeală. Nu, este foarte conștientizată și este intens satisfăcătoare față de narcisic. Îmi pare rău dacă dezgustul meu vis-a-vis de această idee este evident, pentru că nu pot să-mi reprim dezgustul față de această atitudine și față de acest tip de gândire. Dar este real și se întâmplă. Narcisicul este extrem de validat și își găsește locul inclusiv cu atracție sexuală față de propriul său copil, pentru că purtându-i programarea genetică, narcisicul se simte atras sexual de o potențială putere la fel de mare ca a lui. Și narcisicul fiind și bărbat și femeie, cu atât mai grav din punctul de vedere al unei femei, după părerea mea, este ideea că propriul copil care îi poartă structura genetică, ADN-ul, este cea mai mare validare a supremației, a dominației, a grandorii, a idealizării iubirii totale și total dedicate, implicarea absolută. Și mai mult decât atât, este relația ideală. Narcisicul în sine este un copil care niciodată nu crește. Vârstă de dezvoltare între 3 și 5 ani din punct de vedere emoțional. Ca atare, un copil al narcisicului în vârstă de 3 și 5 ani este exact el. Ca atare, dorința și atracția sexuală față de un copil de 3 și 5 ani, între 3 și 5 ani a unui narcisic, este despre o fuziune cu sine. Iar acest lucru provoacă excitație sexuală. Nevoia de fuzionare bolnavă a narcisicului până acolo merge și este extrem de satisfăcătoare și îmbietoare pentru un narcisic. Desigur, este o devianță sexuală. Desigur, este încadrată în parafilii și în pedofilie. Absolut. Și nu există nicio posibilitate să nu fie încadrat acolo, pentru că asta se întâmplă. Însă, în mintea lui, narcisicul este atât de disociat, atât de separat de realitate, încât el nu poate fi atras sexual decât față de cineva ca el. Ori, cum poate fi mai mult ca el decât să fie propriul său copil? Din punctul meu de vedere, este dramatic și tragic, însă se întâmplă, este real. Atracția sexuală și abuzul sexual al narcisicului față de copilul său, față de ruda sa primară, niciodată nu este intruzivă, nu este persecutorie. Deși vorbim despre un abuz, însă spre deosebire de parafilii și în general, parafiliile fiind devianțele sexuale care includ și perversiunile, tot ce ține de devierea de la normal pe partea de sexualitate și de act sexual,
ele în general sunt intruzive și persecutorii. Mai mult decât atât avem de a face cu un abuz, însă tactica seductivă a narcisicului, pe care nu o recunoaște niciodată ca fiind inițierea sa și nu o recunoaște niciodată ca fiind bolnavă, este compulsivă. Este o dorință pe care nu și-o poate reprima printr-o fuziune cu iubirea totală, absolută, pe care o visează și o dorește în toată viața sa. Practic, narcisicul nu vede nimic în neregulă cu asta, ba dimpotrivă, mai bine de atâta nu se poate. Mai mult decât atât, seducția pe care o face este o seducție mentală prin care îi transmite victimei abuzului că asta trebuie să facă, că așa este normal, că este fericirea absolută și iubirea absolută și asta este menirea sa în viață. Adică, în momentul în care se produce și un abuz sexual, dominarea este totală și supremă. În general, narcisicul vede actul sexual ca pe o demonstrare a puterii sale. Pentru că, neavând empatie, nu poate avea acte sexuale de împărtășire, de iubire, de transmitere a plăcerii de a fi împreună cu celălalt, ci este manifestat ca o dominare, ca o pedepsire. Pentru că narcisicul, sigur ați mai auzit acest lucru, este în general misogin, adică urăște femeile. Și ca atare, atâta timp cât femeia în relația de cuplu are ceea ce narcisicului va lipsi pe veci, empatie, iubire, capacitate de toleranță, de conținere, toate lucrurile bune pe care narcisicul și le dorește, dar nu le poate avea, pe cât de mare este obsesia fuziunii, pe atât de puternică este dorința de distrugere și de anulare și prima dată de pedepsire. Este un fel de invidie vis-a-vis de aceste abilități pe care vrea să le anuleze și să le distrugă, iar relația sexuală arată ca un fel de pedeapsă, umilește, denigrează obiectul sexual, respectiv partenerul de cuplu sau partenera de cuplu, astfel încât să se simtă umilită, denigrată și în posesie, în dominație. Actele sexuale în general sunt de dominare. Vedeți, având în vedere că un copil în general este submisiv, cu atât mai mult cât implică și dominanța vis-a-vis de dimensiunile fizice ale adultului față de copil, actul sexual în sine, care presupune dominare, pedepsire, asuprire, este cu atât mai satisfăcătoare și mai validantă atât timp cât este vorba despre un copil sau despre o persoană, partener de cuplu, de dimensiuni mai mici, ca să poată să fie dominată fizic. Dimensiuni mai mici, în mod special, acele femei care au talie mică, constituție firavă, acel aspect de copii, infantile, oarecum. Zona aceasta de incest și perversitate vis-a-vis de pedofilie se vede inclusiv în aceste relații în care femeile sunt mai firave fizic, iar bărbații sunt mai impunători. Este extrem de delicată, cum spuneam, această dinamică, pentru că, pe lângă faptul că este ca fantezia supremă pentru narcisic, să facă sex cu el însuși și să aibă puterea absolută și să domine,
este cea mai satisfăcătoare fantezie, iluzie pe care o trăiește. Ca atare devine irezistibilă când este vorba despre copii și rude primare. De aici și foarte multe cazuri de incest, din păcate, nu toate recunoscute și reclamate pentru a se lua măsurile necesare pentru copil, pentru sănătatea copilului. De cele mai multe ori sunt ignorate sau ascunse ca un secret tabu pentru că pun în pericol însăși existența familiei, nu doar a relației de cuplu. Alăturat și asociat incestului sexual este incestul emoțional. Iar incestul emoțional este mult, mult mai frecvent, după cum spuneam și la începutul ediției de astăzi, nediferențiat sexual. Dacă la incestul sexual se presupune participarea adultului de un sex și copilului de sexul opus, în zona de incest emoțional nu se va ține cont de sex. Este adevărat, este mult mai atractiv, mai intens și mai valorizat de către narcisic să fie copilul de sex opus. Însă, există foarte multe cazuri în care incestul se produce și cu copilul de același sex. Respectiv, mama cu fata, tatăl cu băiatul, deși, repet, este de preferat pentru un narcisic să fie copilul de sex opus. Respectiv, mama cu băiatul, tatăl cu fata. Desigur, este mult mai frecvent la tată cu fată decât la mamă cu băiat. Doar că, din păcate, se întâmplă mai des la mamă cu băiat și mai puternic la tată cu fiică. Pentru că mama cu băiatul încep această relație de dragoste încă din perioada de sarcină, în timp ce tatăl apare după 36 de luni, când fata începe să aibă acțiuni și comportamente față de tată. Incestul emoțional presupune relația de fuziune psihică și emoțională între cei doi. Mama vrea ca fata să fie exact ca ea și vrea ca ele două să fie exact la fel, aviz mamele care ies pe stradă îmbrăcate la fel cu fetele lor, poartă aceleași culori, poartă același tip de haine, se îmbracă la fel cap-coadă, își cumpără ei o rochie, cumpără și fetei aceeași rochie, doar că poate altă mărime. Își schimbă hainele de la una la cealaltă și folosesc același lucru. Individualitatea copilului, fată, dispare. Tatăl cu băiatul își ia băiatul peste tot, mama n-are niciun cuvânt de spus, îl educă doar cum consideră el, iar băiatul există în viața tatălui pentru a valida puterea tatălui, adică aici există și nota de agresivitate, umilire un pic mai pronunțată, însă așteptarea și mesajul pe care îl trimite tatăl către copilul băiat este: ești ca mine, nu existi fără mine. În relația de incest încrucișată, tată cu fată, mamă cu băiat, partenerul copil este acel partener față de care narcisicul, fie bărbat, fie femeie, transferă toată responsabilitatea parteneriatului. Dacă este mamă, băiatul mamei narcisice trebuie să fie confidentul ei, protectorul ei, aparținătorul ei, adică el, pe de-o parte, plătește păcatele tuturor bărbaților, pentru că femeia narcisică urăște bărbații și ca atare
toți sunt respinși și trebuie excluși, dar ea are copil băiat, ca atare mesajul este tu nu fii bărbat, sau la fiecare greșeală tu faci ca toți ceilalți, mă vei răni și datoria ta este să nu mă rănești și datoria ta este să nu fii bărbat și să fii aici pentru mine mereu și totdeauna. Iar la tată cu fată, tatăl urăște femeile, că este misogin, ca atare fata nu are voie să fie femeie, este o fată băiețoasă, este o fată obraznică, este o fată care nu respectă regulile. Unul din deliciile narcisicului, pentru că el are o componentă antisocială, nu respectă regulile. Regulile sunt pentru toată lumea, dar nu pentru el. Pentru el nu există reguli, că dacă el respectă reguli și toată lumea respectă regulile, ar însemna că este la fel cu ceilalți și nu poate tolera acest lucru. Ca atare, în incestul emoțional cu fata lui, nici fata lui nu respectă regulile. El este mândru de ea când ea este obraznică, antisocială, nu dă doi bani pe reguli pentru că îl validează pe el că a educat-o bine. Ea nu trebuie să fie femeie pentru că femeia înseamnă sensibilitate și scârboșenii din astea și ea trebuie să fie masculinizată. Și mai mult decât atât, în același timp trebuie să se pisicească și să-l valideze pe tată ca singurul Dumnezeu din viața ei, nu că ar exista mai mulți Dumnezei, dar ca să înțelegeți amploarea până la care merge, el este singurul care există în viața ei și niciunul nu e bun pentru ea. La fel cum nici pentru mama narcisică aflată în relație de incest cu băiatul ei, nu există nicio femeie bună pentru el. Lucruri complicate și amestecate ține de un fel de obsesie a loialității și a fidelității. Băiatul este veșnic obligat să-i rămână fidel mamei, ca atare în viața sa de adolescent, adult, pentru că nicio fată, nicio femeie nu este bună pentru el în ochii mamei sale. El trebuie să se comporte urât cu ele, cu fetele, trebuie să nu-și asume responsabilități, trebuie să nu le iubească, pentru că mama trebuie să rămână cea pe care o iubește cel mai mult și nu mai există nicio altă femeie pe lângă. Ca atare, toate celelalte sunt obiectificate ca jucării și ținute departe. Numai mama este Madonna, femeia sfântă, femeia perfectă. De cele mai multe ori nu se căsătoresc niciodată ca să nu-și trădeze mama, ori rămân asexuați ca să nu trădeze emoțiile mamei, să nu o facă să sufere că altcineva mai este iubit pe lângă ea. Pentru că mama păstrează copilul într-o diadă exclusivistă, nu existăm decât noi doi și nimeni altcineva, numai eu te pot iubi, numai eu știu ce-ți trebuie, numai eu pot să am grijă de tine, niciuna nu este bună pentru tine, orice faci tu în relație cu altă femeie mă atacă pe mine personal și mă face să sufăr pentru că pierd relația cu tine. Pe partea cealaltă, tatăl, nimeni nu o iubește așa cum o iubesc eu, ea mi-aparține mie, eu am avut grijă de ea până acum, nu are voie nimeni altcineva să trăiască cu ea. Practic, toți ceilalți, toți bărbații trebuie să fie numai obiecte de folosit, tu ești principala, tu ești cea mai importantă, ăilalți trebuie să-ți producă, să-ți dea, dacă nu ți dau, afară cu ei, în casă nu vii cu niciunul, că sunt numai eu sunt superior. Nu faci nimic fără să mă întrebi pe mine,
nu te căsătorești fără să-mi ceri acordul, nu faci copii decât dacă eu aprob acest lucru. Sau faci copii numai dacă eu ca tată vreau să mă validez prin rolul de bunic și să mai am copii în casă de același ADN cu mine, cu care eu să pot să mă mândresc sau să fiu apropiat fizic și emoțional. Vedeți, față de o relație normală, tată, fiică, mamă, fiu, în care scopul în sine este să ghidăm copiii ca să poată să se dezvolte, să aibă păreri, să aibă opinii, să aibă dorințe, să poată să-și construiască echilibrul dintre bine și rău, să-și facă un sistem propriu de valori și să aibă o viață în care să fie fericiți. Copiii narcisicilor sunt obligați și blocați să rămână pentru eternitate într-o relație absurdă, totalitară cu părintele narcisic. Am pus aceste două modalități ale incestului sexual și emoțional împreună pentru că deseori incestul emoțional, deși este mult mai frecvent decât incestul sexual, deseori incestul emoțional se transformă în incest sexual. Narcisicul nu respectă regulile, dar el știe care sunt regulile. El știe că din punct de vedere moral, incestul este interzis. El știe că din punct de vedere legal, incestul se pedepsește. Ca atare, este fructul interzis. Ori, narcisicul care crede că lui se cuvine totul și totul îi aparține, cum să-i spui că n-are voie să facă ceva? Simte fuziune cu copilul, îl anulează și îl modelează cum vrea el. Simte atracție sexuală ca să domine total copilul și se spune că nu-i voie. Cum ar putea rezista unei astfel de tentații? Cum narcisicul care deține totul și este unic și perfect în existența sa, ar putea cineva să-i zică nu când poftește ceva? Pentru că narcisicul poftește. Lui nu-i place sexul, îi place doar să domine, îi place puterea pe care îi oferă sexul. De asemenea, pedepsește prin sex, își reconfirmă statutul și valoarea prin sex. Își reconfirmă dominarea victimei și ținerea ei în captivitate prin sex. Păi, un copil care este atât de naiv, de ușor de prostit, de ușor de păcălit, de ușor de manipulat, cum ar putea arăta o astfel de ocazie? Din păcate, incestul emoțional, transformat sau netransformat în incest sexual, este mult mai periculos și mai dur și mai alienant decât un abuz sexual, un viol într-o situație cu cineva necunoscut. Pentru că abuzul emoțional și incestul emoțional sunt prezente tot timpul pe durata vieții. Copilul rămâne captiv în această datorie și vinovăție față de sentimentele părintelui. Și de cele mai multe ori nici măcar nu este explicit, este tacit. Mama se supără pe copil că din cauza lui, ea suferă. Îi spune chestii de genul: pentru că faci gălăgie, pe mine mă doare capul. Pentru că tu vrei nu știu ce, eu nu pot să dorm. Pentru că tu îți dorești să te joci
Eu am o stare de oboseală și nu îi spune în mod explicit să rămână fidel. Îl obligă. Tatăl este extrem de capricios, face glume, miștouri, denigrează orice băiat care i-ar plăcea fetei. Ca atare nu există decât el. Da? Sunt tendințe și comportamente subtile care țin copilul captiv în această relație. Nu există să se dezvolte, nu există să-și dorească ceva altceva, nu există altceva. Există doar relația dintre ei doi și atât. Îi impune loialitate, zice că pentru familie, dar de fapt e loialitate doar pentru părerile sale și sentimentele sale. Copilul este responsabil pentru emoțiile părintelui, pentru nemulțumirile părintelui, pentru visele și așteptările și dorințele părintelui. Copilul este responsabil și vinovat. Ca atare, copilul e obligat să se maturizeze mai repede pentru că trebuie să-i susțină capriciile părintelui, dar trebuie să se maturizeze să fie părintele părintelui său. Condamnat pe viață. Problema este că și după ce moare părintele narcisic, copilul tot așa rămâne. Pentru că, în general, persoanele cu tulburare de personalitate trăiesc mult și bine și rămân să facă capricii și să provoace dezastru în familie pe toată viața lor, până la 70, 80, 90 de ani. Iar acești copii ajung să fie la 40, 50, 60 de ani când moare părintele narcisic și e cam greu atunci să mai găsească o perspectivă asupra vieții. De cele mai multe ori, relația asta incestuoasă, emoțională, rămâne și funcționează în copil și după moartea părintelui. Ca atare, este condamnat pe viață. Dacă există empatie și dacă acest copil care a trăit incestul emoțional are empatie și la un moment dat, chiar și prin moartea părintelui, realizează că lucrurile sunt un pic diferite și că mai există și altceva și că există oameni care chiar sunt capabili de iubire și chiar sunt capabili de relații sănătoase, există posibilitatea de a se recupera. Din păcate, este târziu, ceea ce înseamnă că a recupera o viață întreagă de abuz și de incest emoțional, poate și sexual, o viață întreagă însemnând 30, 40 de ani, 50 de ani din viața copilului, recuperarea este anevoioasă și durează. De cele mai multe ori, victimele incestului emoțional spun: de ce să mai îmi bat cap acum, că e prea târziu. Până mă recuperez eu, mi-a trecut viața. Nu mai am de ce să mai fac acest lucru. Această expresie, când o auziți, să știți sigur că este doar loialitatea față de narcisic. Acea vinovăție. Pentru că narcisicul părinte face copilul să se simtă ca și cum însăși viața lui este vina copilului. Însăși moartea lui este vina copilului. Copilul luat de mic le înghite nefiltrate și le asumă și se îmbracă în aceste principii și valori, că de aceea vorbesc uneori despre dezbrăcatul de principii și valori, pentru că și le pune pe el și își creează această identitate în care este născut și există doar ca să facă părintele să se simtă bine. Aceasta este drama cea mai mare. Sunt vieți pierdute pentru vieți eșuate.
Pentru că un părinte cu tulburare de personalitate este eșuat. Însă un copil care se naște cu empatie, care este blocat în eșuarea părintelui cu tulburare de personalitate, este pierdut. Dacă există empatie, copilul are șansa la o viață normală, dar prețul este să iasă din relația toxică. Nu putem face o viață normală, nu putem obține sănătate psihică în nicio relație toxică, indiferent cum ar fi ea. În contact permanent, prelungit cu o persoană toxică, este imposibil să avem sănătate psihică, armonie între emoție și minte și un corp sănătos. Nu se poate obține acest lucru. Ca atare, singura posibilitate să existe șansa unei vieți sănătoase, calitative, este doar separarea de tulburare. Se poate demonstrat în cazuri reale, multe, nu puține. Uneori se întâmplă de la sine, prin săturarea narcisicului. Alteori necesită intervenție. Dar de putut se poate. Și există viață după narcisic, chiar și în cele mai dure și grele condiții. Tot este mai bună decât împreună cu narcisicul. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.